Inspectorii de muncă au încheiat anul precedent cu o serie de controle. Cei care au încălcat legea au de plătit amenzi. Inspectorii de muncă de la Corpul de Control pe Relații de Muncă au efectuat un număr de 81 de controle și au aplicat un număr de 31 de sancțiuni, valoarea amenzilor fiind în valoare de 33.300 de lei. Colegii de la Corpul de Control pe Sănătate și Securitate în Muncă au efectuat un număr de 89 de controle, au trasat un număr de 108 sancțiuni, dintre care 5 amenzi în valoare de 27.000 de lei. Inspectorii de muncă sunt însă mulțumiți de modul în care cei mai mulți dintre operatorii vasluieni respectă legea. La capitolul muncă la negru vreau să vă spun că nu am depistat decât o singură persoană care lucra fără contract de muncă. Este vorba de un bărbat în domeniul taximetriei. E adevărat că în luna decembrie au fost mai multe zile de concediu pentru cei de la control, au fost, să spunem, perioade mari de relaxare în perioada Crăciunului, dar să știți că totodată am constatat că angajatorii respectă legislația și din cauza aceasta probabil că și numărul persoanelor care lucrează fără contracte a fost mai mic. Și în perioada următoare vor fi efectuate controle pe diferite domenii, iar cei prinși încălcând legislația vor fi sancționați potrivit legii.